Ok.羽ばたいたら戻らない。 Salutare tuturor și bine am găsit la idee episod de pe acest canal. Astăzi mă voi juca Animal Crossing. Sper să mă auziți, dacă nu o să dau puțin muzică mai încet. Hai să începem, e prima dată când joc. Arată chiar drăguț. Cred că acesta sunt eu. Ok. Ne-am jucat doar puțin, ca să văd dacă merită să filmez sau nu. Pardon. Hai să punem numele canalului. Mergem pe natural. La Goldie. După. Bun, am revenit. Ok. Hey. Portocale. Mere, hai să mergem să luăm și merele. Ok, poftim, Goldie. Here you go. Yay. Oh, se pare că le-am luat deja. Here you go. Petrecere cu fructe, petrecere cu fructe, petrecere cu fructe. Ei, nivel mai mare de prietenie. Yay! Ce facem acum? Oh, uitați, avem aici chestii noi. Mână din nou.
Ciro Sandrese. Ok. Craft. Deci ei ne fac chestii de pus. E gata. Ei. Gata. Și nu aduce. Wow, o canapea. Design. Aici. Gata. Save and finish. Și acesta a fost și episodul de azi. Sper să vă fi plăcut. Ne vedem în altă zi cu alt episod, poate din altă serie sau din seriile vechi. Pa, pa!